ați revenit la o nouă ediție a emisiunii Echilibru. Sunt psiholog Elena Harbur, iar astăzi o avem invitată pe Simona Dimitrescu în calitate de părinte. De data aceasta de părinte. Nu pentru că nu ar avea foarte multe calități sau lucruri importante de care se ocupă, ci pentru că subiectul emisiunii de astăzi este provocarea de a fi părinte de adolescent în 2022. Cum este? În primul rând e frumos. Și în primul rând, și în al doilea rând chiar este o provocare. Pentru că stai și te gândești foarte clar cum să te porți cu acești adolescenți care sunt precum un ou, cu coaja foarte sensibilă, care se formează așa din mers, din viteză, și o viteză care este cam, cum să spun, la limita suportabilului pentru un părinte. Ei vor foarte multe deodată, ei vor foarte multe peste noapte, le știu pe toate, sunt foarte informați, pentru că internetul își spune cuvântul și într-adevăr au foarte multe informații. Chiar și pe cele care nu le trebuie. Exact. Sau nu ar fi bine să le știe. Exact. Și atunci apare greutatea de a discerne foarte clar ceea ce este benefic pentru ei, ce să folosească în viața de zi cu zi, în timpul liber. Și este așa o ață subțire, o limită subțire pe care uneori nu o pot percepe și se simt bulversați. Da, adolescența întotdeauna a fost o provocare în toate generațiile. Categoric. Și întotdeauna părinții au avut această trăire vis-a-vis de copiii lor, că ei exagerează, că scapă de sub control, că sunt rebeli și nu respectă regulile. Este o caracteristică normală a adolescenței. Pe de altă parte, ceea ce este diferit acum, în 2022, este contextul. Nu era suficient că s-a accentuat cumva toată trăirea tipică, normală a adolescenței din prisma dezvoltării hormonale și biologice, care s-a accentuat foarte mult datorită hormonilor din alimentație și a contextului în sine. N-a fost suficient faptul că sunt bombardați cu informații din toate părțile, informații despre violențe, informații despre sexualitate la niște vârste la care nu ar trebui să le aibă atât de vădit și de explicit. Pe de altă parte, nu se pot feri de ele și orice ar face un părinte tot nu poate să țină un copil departe de astfel de informații, dar a mai venit și contextul pandemic, care a ridicat o problemă majoră vis-a-vis de provocarea online-ului. Școala a trebuit să se mute în online și mai mult decât atât, toată această zonă a facilitat cumva zona de dependențe de electronice. Vrem, nu vrem, copiii au nevoie să fie ancorați în zona de mediu online, ceea ce ridică probleme și în familie și în adaptarea lor socială. Se schimbă conceptul de imagine socială, de cum se văd ei pe ei, identitatea, confuzia identitară, confuzia rolului în societate. Toate sunt sub presiune acum. Dacă stau să mă gândesc, apropo de conflictul de generații, și exact ce spuneam, că zilele trecute citeam, să nu vi să le spui adolescenților, copiilor, pe vremea mea era așa. Așa este. Fiecare dintre noi cred că a trecut prin vremea mea. Și fiecare generație a avut adolescența rebelă. Eu aș considera un pericol să văd un adolescent că nu este rebel. Atunci mi s-ar părea ceva în neregulă cu el. Pentru că știți că există. Sunt copii hiperadaptați. Sunt convinsă. Și ar trebui să ridice un semn de întrebare părinților. Pentru că, de fapt, adolescentul așa se formează. Prin a fi rebel, prin a căuta el răspunsuri, prin a da cu capul de sus, prin a căuta soluții pe care să le aplice
nu știu, la școală, la chiul, l-a intrat pe internet, l-a văzut un film interzis sau eu știu, te mir ce apropo de online. Cred că e foarte, foarte greu pentru un părinte să coboare într-un fel la nivelul și să intre în mintea adolescentului, să încerce să se gândească, bun, ok, pe vremea mea așa a fost, acum este vremea lor. Și fiecare adolescent are vremea lui. Ține de părinte. Cu cât vrei să te implici în viața adolescentului, să citești cărțile pe care, nu știu, le citește el, să vezi filmele pe care le vede el, chiar dacă nu-ți plac, să asculți muzica pe care o ascultă el, să, nu știu, să te gândești să participi la, chiar tangențial, că nu te duci acolo cu totul să strici o mică petrecere sau să încerci să vezi exact ce se întâmplă la întâlnirile lor, pentru că dacă ne păstrăm distanțarea asta așa, eu sunt părinte, le știu pe toate și știu mai și bine. le știu pe toate. Mie nu-mi place muzica asta pe care o asculți, nu spune nimic, nu este educativă, nu vezi în ce hal te îmbraci. Chestiile astea nu fac decât, în loc să-i ridice puțin, să-i individualizeze, să-și lase să-și exprime sentimentele și trăirile lor, nu fac decât să-i cocârjeze. Și atunci, în loc să se apropie de părinte, caută să se distanțeze. Nu este nici ușor, dar nu este nici greu. Important este să vrei să-ți dorești să faci ceva pentru adolescentul zilei de astăzi. Pentru că informația asta bubuie, îi încolțește, internetul, informații multe din toate punctele de vedere. La școală este online, acasă este online, telefonul care bipă e non-stop, e WhatsApp, acum trebuie să-l citesc, e, nu știu, TikTok-ul, pentru că se poartă TikTok și toate cele care le știu, că n-am încotro, dar sunt foarte, foarte bombardați și trebuie înțeleși, trebuie lăsați, nu trebuie lăsați din mână. Deci nu trebuie lăsați din mână, trebuie dat așa un pic de perspectivă că se pot descurca, dar ei trebuie să știe întotdeauna că în spate este cineva care este alături de ei, indiferent ce s-ar întâmpla, în ce s-ar angrena, este părintele care poate să-l ajute, indiferent de situații. Mă bucur că ați adus vorba despre ținutul în mână, pentru că este o linie foarte fină. Este. Cât ținem adolescentul în mână și cât are libertatea lui proprie. La ce îl susținem și la ce îl ghidăm. Pentru că tipic adolescentului este să facă invers, să se opună, că de asta este și rebel. Da, este rebel. El se rebelizează, se întoarce împotriva părintelui. Absolut orice spune părintele nu este suficient de bun pentru el, nu pentru că are o problemă cu părintele, ci pentru că pur și simplu trebuie să se regăsească pe el. Pe de altă parte, și părinții au dreptate că mediul actual nu este favorizant la a lăsa copilul să-și trăiască propriile lui experiențe liber complet. Pentru că pericolele care sunt acum sunt mult mai mari și pot produce efecte dezastruoase destul de repede. Vorbesc aici despre consumul de droguri, vorbesc despre anumite găști, vorbesc despre violență și acte antisociale. S-a vorbit foarte mult despre generația fulgi-de-nea, despre tendința adolescenților din ziua de astăzi de a fi mult mai sensibili decât adolescența tipică. Că ei folosesc mai des cuvinte ca anxietate, depresie, stres, presiune, vorbesc mai des cu părinții lor despre mă stresez, cu expresii de genul mă stresez sau mai lasă-mă, da? Adică o anumită doză de respingere efectivă. Respingere și superioritate. Mai ales. Și superioritate, da. Care de obicei este considerată a fi o brăznicie, doar că nu este o brăznicie, este o tendință a adolescentului de a se ridica cumva asupra autorității. Am ținut cont întotdeauna, sau mă rog, am încercat să țin cont de aspectul ăsta și mi-am căutat aliați. Ca de exemplu? Din familie. Un profesor
un diriginte. Ok, nu sunt eu cea în măsură să dau aceste sfaturi. Pentru că te ridici contra mea și mama, tu le știi pe toate. În schimb, dacă vine același sfat, aceeași vorbă bună, din partea unei persoane din exterior, pe care o creditează. Că este diriginta, că este, nu știu, o profesoară de matematică, de informatică, cu care rezonează, cu care vorbesc, cu care... Este mare lucru ca părintele să țină legătura cu cineva cu pregătire, da? Sau nu neapărat cu pregătire de specialitate în pedagogie, dar care să aibă habar cu ce se mănâncă etapa asta a vieții. Și cumva să sugereze, uite, eu întâmpin aici niște probleme. Eu așa am procedat. Să fie ca o a doua părere care validează părerea nu a fost părintelui. doar la mine că a funcționat, dar am văzut că și la alte familii și la alte persoane chiar a funcționat și a dat roade. Atunci copilul nu se mai simte presat. Este strict părerea mea ca mamă. Adică mi s-a părut ok să pot să abordez asta cu surorile mele, care și la rândul lor sunt mame. Și am știut cumva să facem un schimb de opinii și să încercăm să ținem așa un cerc unde să-l plasăm să se simtă protejat și să se simtă că, ok, mama nu mă înțelege, dar uite, am pe cineva care mă înțelege. Și atunci este, cred eu, mai simplu de abordat, indiferent de situație. Și pentru că ei sunt foarte sensibili, la fel întotdeauna trebuie să știe că au unde să se refugieze. Indiferent ce se întâmplă, indiferent, nu știu, adică ce conjunctură. Au suport. Da. Trebuie să știe că acolo unde au găsit cuvântul bun, se pot întoarce pentru absolut orice și pot să vorbească deschis, pentru că absolut orice se poate rezolva. Un sprijin de specialitate. Un psiholog. Ok, tu ca părinte poate, nu știu, n-ai putere, nu te descurci să explici, nu te descurci să te exprimi în fața lui, să te facă să înțelegi. Poate ești prea furios pe el în momentul acela și decât să strici ceea ce se întâmplă și să ia tot o întorsătură din asta așa radicală, mai bine cer ajutorul unui specialist care știe foarte clar cum să lucreze cu adolescenții. Bine, ideea e și copilul să vrea, dar sunt convinsă că întotdeauna ei, chiar dacă se dau așa bățoși și găsesc momentul în care să spună, da, este ok, mai bine vorbesc cu psihologul decât să vorbesc cu mama, că mama chiar nu le știe și psihologul are mai pregătit decât mama și sigur mă ghidează. Da, și în plus de asta este o autoritate non-conflictuală. Da. Că ați spus mai devreme de profesor, de dirigintă, dacă este atașat de copilul, de o profesoară sau un profesor sau un diriginte. Pentru că există tendința să se rupă cumva legătura între școală și copilul adolescent, tocmai din prisma evoluției, a diferenței. Dacă acești copii care sunt acum adolescenți au avut parte de o dezvoltare într-un mediu bombardat de informație și atunci evoluția lor a fost exponențială și pentru ei a devenit o normalitate, trebuie cumva să recunoaștem că nu s-a întâmplat la fel și cu sistemul educațional. Chiar dacă face eforturi să țină pasul, totuși nu este pe aceeași dinamică, ceea ce este și normal, pentru că asta este sensul educației și a învățământului. Însă, cumva, discrepanța dintre nevoia elevului adolescent și ceea ce a ratat cumva să aducă în plus sistemul educațional s-a mărit și atunci putem miza, cum ați spus, pe un profesor sau un educator atâta timp cât elevul este deschis și creează o legătură de încredere cu profesorul. Dacă nu, într-adevăr, trebuie altcineva. Și ați punctat foarte bine, este o mai mare deschidere din partea adolescenților față de un psiholog care este neutru, dar reprezintă o autoritate pe care o respectă și este mai ușor deschis către psiholog, dar și varianta familiei este mai de dorit, pentru că întotdeauna când un copil adolescent ajunge la psiholog,
Chiar dacă ședințele individuale cu copilul adolescent nu sunt dezvăluite în integralitate părintelui, iar psihologul nu este o unealtă a părintelui sau a copilului, este important ca să existe o triadă. Ei trebuie să conlucreze. Părintele, copilul și psihologul trebuie să conlucreze. Nu se lucrează doar cu unul singur pentru că ar fi ineficient și ar fi deplasat. N-ar aduce niciun beneficiu. Da. Am atins un subiect sensibil. Este sensibil. Este prezent, cred că în viața fiecărui părinte, fiecărui familie în care există un adolescent cel puțin, sunt subiecte sensibile și sunt subiecte care trebuie clar discutate. Da, tocmai de aceea am și ales acest subiect acum și cu dumneavoastră în mod special, pentru că este o tematică foarte sensibilă atât pentru adolescenți care au nevoie de niște repere reale, stabile, sănătoase, pe care o parte le primesc de la părinți, iar cealaltă parte nu se mai potrivește societății actuale, evoluează, din păcate. Da. Pe de altă parte, părintele se trezește într-o imposibilitate din ce în ce mai accentuată. Își dorește un control vis-a-vis de copil din perspectiva pericolelor, să-l protejeze, tendință normală, firească a oricărui părinte. Are și reticența tipică a adolescenței, dar pe de altă parte are și o necesitate, o obligativitate față de care nici el la rândul său nu știe cum să o gestioneze. Propriile sale principii nu se mai potrivesc și nu le poate înlocui cu ceva ce este instabil. Da, este dificil aici și întotdeauna m-am gândit la fel până unde merge controlul, până unde merge, nu știu, sintagma aceea, știi? Ai voie la petrecere până la ora D. Ai voie afară până la ora D. Pentru că, bineînțeles că au fost întrebări, dar de ce doar atât? Exact. Da, nu știu... Sau abia atunci începe petrecerea. O lasă, da, de ce să mă duc nu știu de la ce oră? Ok, încerci ca părinte să te pliezi, pentru că chiar are dreptate adolescentul, adică trebuie să fim înțelegători. Noi vrem să fim, nu știu, să ne dăm smei în fața lor, dar trebuie să înțelegem, pentru că sunt momentele lor pe care trebuie să le trăiască, trebuie să înțelegem, trebuie să-i susținem, chiar dacă acolo înăuntru nostru suntem împotrivă la multe, dar încercăm să fim așa, nu permisivi până la absurd, dar să-i facem să înțeleagă că, uite, este ok, mergem, te duci, te distrezi, te întâlnești, stai cu gașca, nu știu, la un suc, la o cafea, cum au fost închise, cafenelele, restaurantele, cinematografele, s-a intrat cu restricții sau nu s-a intrat deloc, au preferat să nu mai meargă, s-au întâlnit, nu știu, și-au stat pe bancă în parc și atunci au stat și au povestit. Da, exact. Este benefic pentru un adolescent să simtă acel, uite, ai voie, poți să te duci, pentru că am încredere în tine, că totul este ok și pleci de acasă cu, nu știu, instructajul făcut. Nu iese întotdeauna, sunt convinsă că nu iese. Mai vin și alți părinți și spun, uite, măi, noi avem încredere în tine, că, uite, ești tu acolo și, de exemplu, fiica mea preferă să vorbească cu tine, apropo ce vorbeam mai devreme, decât să vorbească cu mine. Da. Responsabilitatea oricum este mare. Și încerci cumva să îi faci pe copii să înțeleagă, ajungem totdeauna am plecat, că întotdeauna acolo în spate este cineva care are grijă de ei, care îi protejează, care încearcă să le arate ce este bine, ce este corect, ce este... Acel bine și acel corect trebuie să rămână indiferent de generații. Da. Adică nu cred că se schimbă, poate doar percepția sau poate, nu știu, încărcătura cuvintelor capătă altă valoare. Dar acel bine trebuie să fie oricum același. Acea oră la care ajungi acasă, nu mai este ora 9, este ora 12. Da, exact. Adică sunt anumite variații care apar, o necesitate de flexibilitate automată, însă cred că cel mai mult are nevoie adolescentul de încredere din partea părintelui. Exact.
clar are nevoie, cum spuneați mai devreme, de acea bază, sentiment de siguranță, că orice s-ar întâmpla are susținere. Absolut are nevoie ca părintele să fie ghidul său, să-i explice ce poate să facă și ce nu poate să facă, să-i ofere alternative. Poți să faci așa sau poți să faci așa. Adică să producă cumva o negociere între varianta părintelui și varianta adolescentului. Aici am învățat o chestie și mi-a plăcut foarte mult, pentru că exact ce spuneam, îmi place încă să învăț. Și pentru că îmi place încă să învăț, mi-am dat seama că dacă n-aș învăța, n-aș putea să primesc aceste informații, n-aș putea să văd cu ochii de acum toate transformările care se întâmplă în adolescenți, în liceu, în școală, propriu zis, în găști, în ieșitul, nu știu, pe plajă, să vezi cum se lasă soarele, cum se ridică soarele, adică și lor le este greu să vadă exact ce este prioritar în viața lor. Da. Probabil că și nouă, la rândul nostru, ne-a fost destul de greu, sau poate vremurile ne-au făcut să vedem cu alți ochi prioritățile. Da. Pentru ei este greu să vadă efectiv care este prioritatea în viața de zi cu zi, pentru că nu învață nimeni, cum nici pe noi nu ne-a învățat nimeni, probabil că doar așa, din inerție și din nevoie, am mers și ne-am învățat prioritățile. Lor le vine greu să-și prioritizeze, nu știu, timpul, momentele speciale. Nu-și permit să își dea seama că sunt anumite lucruri pe care efectiv nu ai cum să le negociezi. Clar nu. Pentru că nu anticipează pericolele reale. Da. Este normal ca ei să nu fie structurați și organizați datorită bombardamentului cu informații. Așa cu cât este. este mai multă informație, cu atât capacitatea de discernământ, chiar dacă ei sunt inteligenți mai mult decât era generația noastră, de exemplu, se diminuează, cum ați spus, capacitatea asta de a tria între bine, rău, priorități și nuanțe între ele, tocmai pentru că e prea mult flux de informație. Tocmai de aceea este extrem de important ca relația cu părintele să se bazeze pe încredere. Părintele să-i acorde ghidul, instrucțiunile atunci când se lansează într-o aventură tipică vârstei lor. Da. Însă, cumva, să-i transmită și am încredere în tine, că te descurci, sau am încredere că mă chem dacă este ceva în neregulă. Da. În sensul acesta, încrederea ar putea foarte mult scădea din riscurile reale și severe care există la vârsta lor în ziua de astăzi, în anul 2022, și ar scădea multe din conflictele psihologice și emoționale care apar și care generează comportamente grave de suicid, de tentative de suicid, de violență, de atacuri de panică. Văd important aici tot rolul familiei. Și n-aș putea spune că într-o măsură mai mare sau mai mică văd important rolul școlii și al cadrelor didactice, pentru că am avut plăcerea deosebită să constat că sunt cadre didactice foarte implicate în a-și crea relații cu copiii în afara orelor. Ceea ce este foarte important, ca un cadru didactic să poată să cunoască elevul și cum este el în afara școlii. Pentru că poate la școală, nu știu, se dau smei sau sunt prea închiși în ei, nu pot să exteriorizeze, au o zi mai proastă, nu știu, în momentul în care ai ieșit cu adolescentul și ai stat de vorbă, efectiv, să-i auzi și lui, nu știu, pasiunile, hobby-urile, poate nu are pasiuni, poate îi le descoperi tu ca și cadru didactic, poate, nu știu, hai să vedem un film împreună, hai să stăm să povestim, hai să facem un proiect, hai să facem un voluntariat. Altfel se creează relațiile și altfel se deschid copiii. Da, pentru că își găsesc și ei un rol și un sens în societate. Exact. O utilitate. E foarte important să poți să pui valoare pe copil. Așa este.
Mie mi s-a părut deosebit când am citit acest lucru și chiar mi-a prins foarte bine și mi-am dat seama cât de mult contează să poți să scoți din copil ce este mai bun și mai frumos doar printr-un zâmbet. Doar prin a adresa un cuvânt frumos, nu știu, poate un compliment, pentru că imposibil, fiecare copil, de fapt fiecare om, fiecare copil, adult, nu contează, are părțile lui bune, trebuie doar să le descoperi și atunci doar un film psiholog și întotdeauna un cadru didactic este cadru didactic pentru că are și această parte de psihologie, încununată și de pedagogia specifică, trebuie să știe să scoată din fiecare copil și atunci e așa o chestie în strânsă legătură între școală și părinte. Da. Adică mi-ar plăcea să văd lucrurile astea mult mai aprofundate, mult mai deschise și sunt convinsă că la vremurile care se preconizează, la ce a trecut cu pandemia, când a fost învățământ online, când au socializat, când nu și-au cunoscut profesorii mulți dintre copii. E greu în spatele unui ecran să știi cu cine vorbești. Da. E greu să-i arăți profesorului că de fapt tu ești chiar poate, nu știu, foarte bun la matematică, mai puțin bun la română, îmi place biologia, nu îmi place biologia. În momentul în care socializezi și interacționezi direct cu copilul, sunt convinsă că se creează acele punți de legătură și atunci copilul știe clar să-și pună în valoare și sensibilitatea și să devină poate nu mai vulgar, mai arțăgos, să încerce să exprime astfel în alt mod sentimentele și să arate de fapt furie sau nu știu, să fie acel conflict pe care de la el l-am plecat. Trebuie să existe între generații. Pentru că asta este. Și atunci profesorul, pentru că este profesor, sau părintele, pentru că este adult, nu? Trebuie să știe să le gestioneze, să lase și pe el să spună oful, să încerce cumva să construiască ceva din oful ăla. Nici de cum să-l oprească. Exact. Ar fi foarte multe de discutat și foarte multe aspecte de atins. Din păcate, timpul nostru s-a terminat astăzi, dar a fost o discuție foarte interesantă și vă mulțumesc că ați avut disponibilitatea să împărtășiți și cu telespectatorii noștri din ce înseamnă travaliul, că până la urmă este un travaliu să fii părinte de adolescent în 2022. Provocările sunt la tot pasul. Așa este. Da. Vă mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Sunt convinsă că încă o perspectivă a ceea ce simțeați și gândeați și ați trăit pe propria piele v-a ajutat și poate v-a și răspuns la niște întrebări pe care le aveați. Vă mulțumesc pentru atenție, până data viitoare, rămâneți în echilibru!